Salutare! Eu sunt Daniel și astăzi o să filmăm al doilea episod din seria noastră de survival. Știu că în ultima vreme nu am mai postat, dar promit că o să postez mai des. Pentru că pentru voi fac asta. Și astăzi o să încercăm să găsim diamante. Dar nu cred că o să putem, pentru că e greu să găsești diamante. Știu că undeva pe la lerul 16, 12, 13, 14 și 15 găsești diamante, dar trebuie să le vezi. Da, uite, asta e semnul de data trecută. Aici am fost și am găsit sabia aceasta cu looting de iron, dacă vă amintiți voi. Mi-a dropat un zombie. Acum trebuie să-mi găsesc unelte mai bune, să-mi fac de acele de piatră. După ce găsesc și iron, după ce mă duc la minat pentru diamante. Aici mai aveam în strâns cabări și acum mă duc să-mi fac uneltele. Lemn îmi trebuie mai întâi. Nu păianjen. Și nu mă bine dispune deloc. Și fac așa. Așa o săbiuță. Uite, așa. Nu așa. Da, uite, bine. Dă-te copul. Și da să-i fac și un topor. Și cam atât. Cam atât am avut de făcut. Frumos. Ce mai am eu la prăjit? Uite că am 20 de bucăți de iron. Am să mă duc să găsesc mai multe. Mă plimb prin mine. Am 16 torțe. Cave-ul ăsta este foarte mare. Și o să dureze până când o să le explorăm. Și ce-i drept, nici nu prea am mâncare. Ce aici? Alta e foarte bine. Pentru că ne trebuie resurse să ne facem full iron, să... Trebuie multe. Și mai este. Foarte multă iron de data asta. Îl suspește și nu am decorat în felul ăsta să mănânc. N-am ce mânca altceva. Aoleu, aoleu, aolei. Băleleu are iar encantat. Cu Infinity oare. Valelei, cât iron pe aici. Dumnezeule. Să vedem. Uite aici alt iron. Dar găsesc foarte mult. Nu știu. Acum dacă nu știu pe unde să mai iau, o să-mi pierd toate itemele. Azi când trebuie și mâncare și de toate. Nu uitați să apăsați acel buton de like, pentru că pentru mine contează. Chiar dacă pentru YouTube nu contează. Dar eu vreau să fac aici o serie de Minecraft, să vă placă.
Pe unde am luat-o? Pe aici. Ok. Mă întorc. Păm, păm. Uite aici cărbuni. La greu. Păc, păc. Păc, păc. Da, 12 bucăți. Aș vrea să fac puțin armură, că o să-mi trebuiască. Cum se craftă platou așa, uite așa oare? Aha, perfect. Și de să mai fac și din niște pantaloni. Asta e că trebuie 7. Aștept puțin. Pac. Aici. Uite așa, uite aici. Up. Frumos. Vreau să mă duc la vânat animale. O să vânesc cu sabia asta de looting, pentru că o să-mi dea mai mult. Prima vacă. Mă mișc cam greu, că nu mai am sprintul. Sprintul meu drag. Și acum trebuie să merg camelcu. Îmi dă foarte multe cu looting 1. Mă mir. Pentru că, da, trebuie să fac și un pat. Văd aici oițe. Și am și mâncare. Ok. Asta nu mor de foame. Na, o să pierd itemul, o să pierd tot. Și nu o să resetez lumea. Asta ce... E cumva un village? Mie mi se pare. O să mă duc dacă e un village. Este chiar un sat. Este un sătuc acolo. Și mor de foame. Nu! Nu bucățile astea două. Pentru că nu mai am ce să mai mănânc. Și mor de foame. Nasol. Și pe unde era mina? Care eram? Bă, eu mă ajung în sătucul ăla și gata. Acolo găsesc mâncare, acolo găsesc de toate. Chiar dacă le lăsa itemele acolo. Da, mi le las acolo și mă duc la sătuc. Nu, lasă-mă în pace. Lasă-mă în pace că nu vreau să mor. Acum trebuie să merg așa, până la sătuc mai am. Și odată mă trecusem pe zona aceasta și nu vedeam sătucul. Frumos. Așa. Frumos. Da, mai uite că este un sătuc. Frumos, îmi place. Uite acolo susa noastră de mâncare. Hei, Belu. Ce-ai făcut, mă? Uite aici, un cave. Berry, frumos, îmi place. Frumos, armură, nice. Dar full armură de piele, dar eu am deja, să zic, armură. Le mai îmbrac și pe astea de dragă videoului. Mai iau. Pentru că trebuie pentru mâncare. Pâine, mai exact. Un stack și 53. Este foarte, foarte, foarte bine și mie îmi plac aceste benele. Gen, uite un, cum se cheamă, Rebellion Disenchant, nu mai știu cum spunea, da, mă, Greenstone. Uite un Wandering Trader. Frumos. Place. Să faci în casa asta. Un chest. Ce e în el? Fânt. Băi, măcar pentru asta. Opa. Ce avem noi aici? Un smoker. Și mergem mai repede.
Nu vrea. Și văd aici un alt cave, dar sătucul acesta este foarte ok pentru mine. Uite, se prăjește foarte, foarte repede. Incredibil, o să-mi iau acest mâncăr. Să nu mai să fac și un pat. Nu contează. Dacă mă duc să vânez oițele de pe câmp. Hai, că de pe câmp. De pe deal, na. E tot aia. Așa. Am nevoie de 2 bucăți. Doar una. Pentru că toți. Și aș vrea să mă stabilesc în căsuța asta. Căsuța asta frumoasă. Dar eu nu văd... Cum se cheamă? Uite aici villagerul. Scuzați-mă, dar mai am 5% și nu aș vrea să mi se închidă fix când îmi înregistrez. Cum se face? Lasă că fac aici la reciproc. Trebuie lemn. Păi băieți și fete, acesta a fost episodul. Trebuie să-mi pun și eu telefonul încărcat și eu să mai filmez peste 2 ore, o oră. Pa, pa!